Salutare din Oman! Suntem pe coasta sud-estică a peninsulei arabe, în capitală, în Muscat. În vlogul anterior am avut primul contact cu orașul, cu banii, cu prețurile de aici, cu transportul public. Iar astăzi luăm orașul La Paz. Am pornit pe jos de la cazare și ne propunem să ajungem până în zona portului din Muscat. Atracțiile turistice aici sunt dispersate prin tot orașul și dacă vrei să vezi mare parte din ele, trebuie să te deplasezi dintr-o parte în alta. Sunt două părți ale orașului, o parte mai veche, o parte mai nouă, dar există zone pietonale foarte lungi pe care e chiar plăcut să te plimbi și pe lângă asta există și transportul public ca alternativă dacă vrei să ajungi dintr-o parte în alta. Noi chiar am folosit autobuzele din prima zi de la aeroport, am mers cu ele și la supermarket și există și varianta asta dacă nu vrei să apelezi la taxi neapărat. Muscat e o capitală cum nu am mai văzut până acum. Peisajul din oraș e foarte diferit față de ce vedem, spre exemplu, în alte orașe din lumea arabă. Chiar dacă suntem tot într-o țară unde sunt mari resurse de petrol, unde majoritatea populației are un nivel de trai ridicat, unde moneda e foarte puternică, Oman se deosebește de alte țări din peninsula arabă prin faptul că își menține arhitectura tradițională. Toate clădirile sunt albe, nu există zgârie nori, oamenii își păstrează tradițiile, îmbrăcămintea tradițională și e o țară care și-a păstrat autenticitatea. Și exact pe asta mizează pentru dezvoltarea turismului. Acum suntem în centrul din Old Muscat, e partea veche a orașului. Aici sunt cele mai importante clădiri din oraș. Aici vin și majoritatea turiștilor, pentru că sunt multe autocare care opresc aici. Și ce vedem în față e Palatul Sultanului. Vă spuneam și în vlogul anterior faptul că Oman e monarhie absolută, condusă de sultan. Clădirea e simplă dacă e să ne gândim că e Palatul Sultanului. Poate m-aș fi așteptat la ceva mult mai înalt, mai împodobit, mai opulent. E destul de simplă dacă o comparăm cu alte palate regale pe care le-am mai văzut în alte țări. Toată zona asta de aici e pietonală, poți să te plimbi până aproape de Palatul Sultanului, dar nu poți intra. Iar vis-a-vis e Muzeul Național din Oman. Uite, asta e simbolul lor, un pumnal, pumnalul tradițional din Oman. Sunt două săbi și o centură. Și aici e coroana pentru că suntem la Palatul Sultanului. Dar asta e tema. E foarte liber acum, nu știu dacă e aglomerat de obicei, dar acum sunt doar câțiva oameni. Vă ziceam că zona asta e pietonală. Se pare că pe mijlocul ei circulă și mașinile, e o stradă care trece exact prin una dintre porțile din jurul palatului. E totul extrem de bine îngrijit, adică la dungă, iarba e tunsă, florile sunt toate curățate. Încă nu ne-am obișnuit cu faptul că e așa de liniște și e atât de curat peste tot. După un an de Asia, mi se pare așa, altă lume, da. E altă lume, oricum. E ceva cu totul diferit și nu ne așteptam să ne placă așa de mult ca peisaj. Ne gândeam că, ok, o să fie un peisaj arid, semi-arid, dar nu ne așteptam să fie așa de frumos. Vezi munții direct din oraș, sunt palmieri peste tot, sunt multe zone verzi. Clădirile astea foarte bine aranjate, întreținute. Da, clădirile astea albe în tot cadrul ăsta arată foarte frumos. Ce vedem aici în față, chiar lângă Palatul Sultanului, apare pe Google Maps ca fiind un spital. Dacă vă vine să credeți,
Asta e un spital. Nu știu dacă e exact pentru familia sultanului sau e un spital public, dar nu m-aș fi gândit niciodată că asta e un spital. Uite, drept în față și un pic în stânga e un fort și acolo am fi vrut să ajungem, doar că aici scrie că e zonă restricționată mai departe de semnul de acolo din față și nu e nimeni, adică nu e niciun turist mai departe, deci nu are rost să încercăm noi să mergem. Că e și paza aici, în dreapta noastră. Da, sunt multe zone în care nu avem acces în față, nici în partea asta. Da, e ziceau că multe forturi din astea sunt cu regim militar, deci nu le poți vizita. Chiar că le arată interesant cum sunt construite, așa făcute din lut sau renovate, dar nu sunt deschise pentru turiști. Toate clădirile din Muscat și din Oman în general sunt vopsite în alb și construite în același stil pentru că totul se construiește după o planificare urbană. Se pune accent pe arhitectura tradițională și pe protejarea identității culturale. Și pentru asta există legi de urbanism stricte care interzic zgârienorii și construcțiile înalte. Clădirile trebuie să fie construite din materiale naturale și de proveniență locală, să fie vopsite în alb și să aibă detalii specifice arhitecturii tradiționale islamice. Casele sunt adaptate climatului arid și climatului cu temperaturi extreme. Vă spuneam și în vlogul anterior, sunt aici temperaturi de peste 40 de grade, în deșert ajung și la 50 de grade, dar în perioada noiembrie-martie sunt până în 26 de grade. Asta, ca să știți, perioada potrivită pentru a veni în Oman. Pentru a fi cât mai răcoroase și bine ventilate, casele au pereți cât mai groși, ferestre cât mai mici, au curți interioare și grilaje la ferestre pentru a fi cât mai aerisite, pentru a circula cât mai mult aerul. Uite câte flori din astea de hârtie, cum se numesc ele. Da, așa se numesc, nu știu exact care e denumirea științifică, dar sunt cunoscute ca flori de hârtie. Am mai văzut din astea și în Turcia, Grecia. Da, toată zona asta mediteraneană și... Dar aici se văd mult mai frumos pentru că e așa contrastul ăsta între clădirile albe și florile intens colorate. Aici e un alt fort și o moschee. Am ajuns pe cealaltă parte a palatului și aici se vede marea. Suntem pe malul Golfului Oman. Dar chiar sunt foarte multe forturi pe fiecare colină aproape. Numai trebuie să vedem în intrare eventual și dacă e cu tax sau fără și ce înseamnă fortul ăsta, dacă nu mai intri un pic în el sau... Dar mă uitam cum e construit ăsta, uite cum e, vezi? E dat cu... e făcut beton de desubt și peste aruncat așa o mână de... ca un fel de lut sau... Ca să fie maro? Da, sau doar să pară așa, ca un fel de lut, nu știu dacă e lut, dar... Că se de desubt se vede că e beton. Și așa sunt toate construite. Să se încadreze în peisaj și cum erau pe vremuri făcute din roca asta. Că așa arată și munții, dacă te uiți în jur, tot un maronim din asta. Uite, aici e poarta, cred că. Cum să ia turnul ăsta. Și sus. Wow, chiar că... السلام عليكم. Da, deci se pare că ăsta e deschis. Poți să-l vizitezi. Scrie acolo că e un fort de pe vremea portughezilor, e construit de portughezi și că ar fi din perioada în care
Oman a fost sub influență portugheză de prin anii 1600. Dar erau mulți oameni acolo la coadă, nici n-am știut că se poate vizita. Asta știam de altul acolo, vis-a-vis de suc. Am găsit un punct de belvedere unde văd că se poate urca. Nu se plătește nicio taxă de intrare. Deci, mi se îndeplinește dorința, că și așa voiam să văd ceva de sus. Se vede marea. Mai e în față un punct de observare, unde din nou nu știu dacă putem urca sau nu. Și în față de tot zona pietonală pe malul golfului. Cornișa, cum o numesc ei. Și aici e un turn, dar e închis. Deci am văzut ceva, dar nu foarte spectaculos. Ne bate și soarele, nu e ora bună la care să vii la un punct de belvedere. Poate mai bine la apus. Acum ne-am oprit aici puțin la umbră și o să mergem în continuare spre sucul din Muscat. E bazarul, piața tradițională din centrul orașului, specifică orașelor din lumea arabă. Sunt curioasă dacă mai e tradițională sau deja a devenit foarte turistică. Am ajuns în zona portului din Muscat. Sunt câteva vase de croazieră și tot aici e și sucul de care vă spuneam mai devreme. Mutrah se cheamă toată zona asta și aici deja e mult mai populat. Sunt foarte mulți turiști, localnici, ghizi. Am toate tururile, opresc și aici la bazarul din oraș. E deschis doar dimineață, de la 8 la 1 jumate, după care se închide și se redeschide de la 4 până la 10 seara. Deci ăsta e programul, în mijlocul zilei se închide. Sunt foarte multe magazine cu tămâie și miroase a tămâie peste tot. Și asta pentru că Oman e foarte renumit pentru tămâia de înaltă calitate. E cel mai mare producător de tămâie din lume. Și se pare că aici solul calcaros face ca parfumul să fie de cea mai bună calitate. Ei produc tămâie dintr-o rășină pe care o recoltează de la arborele Boswellia. Și chiar miroase foarte intens, adică e foarte parfumată. Seamănă cu tămâia pe care o știm și noi, dar e mult mai parfumată. Peste tot miroase a tămâie. Și aici o zonă cu aur. Doar magazine cu aur. Au niște brățări și niște coliere cu, cred că, peste 1 kilogram de... Da, nu le poartă nici ei pe astea tot timpul, mai mult la nunți, sărbători. Uite aici e magazin cu covoare, șarfe. Cașmir. Pașmina, da. Eticheta aia. Și astea sunt... astea ce le poartă ei pe cap, dar nu sunt turbane, nu știu exact cum se numesc. Hello, thank you. Just looking for the number. No charge for looking, only by chance. Yeah. Thank you.
foarte alambicate străduțele astea pe aici. Nu mai știu pe unde ai fost și pe unde n-ai fost. Da, și te opresc, te întrebe tot felul de chestii, să-ți vândă chestii. Păi na, comercianți. Acum. Salam alaikum. Dar așa nu pot să zic că a devenit foarte turistic, pentru că sunt și ei la cumpărături ai lor, adică nu e doar plin de turiști și atât. Ei, na, în general, ei petrec mult timp în, Piețe. da, în piețe și mai ales dacă vin din alte părți ale țării. Hello. Dar oamenii sunt foarte de treabă. Da, prietenoși, așa nu se... Hello. Hi. Very well, thank you. Ia ce mic e. Foarte îngust aici. Dar chiar miroase foarte bine peste tot. Ca uleiuri esențiale, tămâie. And how much this? That's one real. Smells good? Hello. No, thank you. No, thank you. It's okay, thank you. Thank you. Tu zis că e șarfa 3 real? Așa am înțeles. Păi nu e așa de mult, dar nu știu dacă e cașmir. Da, e așa prezintă marfa, că ar fi 100%, da. 3 reale cât înseamnă? Cam 45 de lei, deci $10. Da, nu cred că Mai e mult un pic. cașmir la banii ăștia. Dar tămâia e peste tot. Ei o folosesc mult și la moschee, la ceremonii religioase, dar și acasă pentru parfum și la noi, unde avem cazarea, pe acolo prin cartier, tot timpul miroase a tămâie. Da, am ieșit la o alee mai largă puțin, că acolo era foarte îngust. Păi cred că asta e alea principală. No, thank you. Tot vor oamenii să-ți pună din asta pe cap. Da. Nu te lași. No, it's okay, thank you. Like pashmina lama. Asta e. No, Thank thank you, you. shukran. Deci nici n-am pus să te uiți la ce are în magazin, că nu te pare... No, thank you. Da, păi eram curioasă cumva dacă așa sunt și aici. Da, că în Egipt tot așa făcea. Că Bine, eram în nu e Egipt, chiar ca în nu ca în Egipt. Egipt, dar în sensul că nu apucai să te duci la magazine, că fugeai, să nu... Că aici dacă le zici no, thank you, deja gata, nu mai există. Hello. Thank you. Hai că m-au dat cu parfum de o grămadă de ori. Dar miros bine, doar că sunt așa uleioase, așa. E pe bază de ulei. Da, așa să te arăbești, nu știu. Uite, ăsta e pomelul tradițional, care vă ziceam că Da, e uite, și curea acolo, vezi. Da, e și pe stemă. Take this one video. This is real gemstones. All stones and silver. Ah, ok. Deci Selling aia, price 3,500 is Omani riyals. ok, this means almost, Dollar? yeah, Dollar is coming, 10,000 I think. yeah, maybe 3.5 into 380. Yeah, 9,000. Yeah, $9,000. Deci $1.000 costă... Yeah, it's very special one. It's a real one. My name is Aftaf. I'm from India, From India? Yeah. Oh, great. Kerala. Nice. Lau, nice to meet you. For Kerala. Kerala? Yeah. Ah, okay, great. Great, yeah. Next year maybe we'll go to India. Okay, welcome, most welcome. Thank you. And you're from Romania? Romania. Yeah. You are living in Oman now? Yeah, I'm living in Oman. Ah, okay. For how many years? 40 years. Oh my God. A lot, yeah. Many years you. Yeah. Nice, interesting. Shipping items, old one. Yeah, this is very interesting. Yeah. Like Yeah, this. we like compasses. Yeah. Take whatever you want, no problem.
And this is the price? Yeah, I'll give you good price for you. Yeah, no, just asking because... 22 reals, but I'll give you 18 reals. Nice to meet you. Thank you for your time. Sure. See you. See you. Deci vezi când toată e altă atmosferă, când îți dai seama că nu e de aici. Că te abordează altfel, mai așa mai... Cumva mai, cum să zic, mai... Nu direct. Așa direct, da. Da. Da, păi, na, aici sunt Deci aici sunt pantaloni cu cămile. Când erau cu elefanți în Thailanda și Sri Lanka, aici sunt cu cămile. Și astea cred că sunt globuri. Da, uite, Moș Crăciun. Asta e tare. Să-ți iei globuri din fiecare țară în care mergi. Ar fi Uite, fain Moș să fie Crăciun pe peste cămilă. tot. E foarte fain aranjat și faină și atmosfera. Da, da. Doar că nu prea te lasă să te uiți pe tot, te întreabă dacă nu vrei să cumperi, să probezi parfumul, să-ți pui pălărie pe cap, Da, să-ți păi iei am șarful. tot felul de mirosuri. Da, nu mai știi care de unde. Și când zic chestia asta cu ulei amestecat și că e 100% natural, gândul meu fuge direct la prima Egipt. experiență cu Egipt. Unde, Și-ți vine să fugi. nu chiar, dar mă gândesc dacă e 100% natural și nu Da. sunt chestii. N-am întrebat prețul, adică nu știu care e prețul, că în Egipt era foarte ieftin. Bine, nici nu prea suntem interesați Păi de nu, asta. dar zic așa, că în Egipt era prea ieftin ca să fie 100% natural da, și să fie clar. parfum de calitate sau It's a 3 real. 3 real. 3 real. Ok. Color more I have, different color. I look inside also different, same also I have, different. We don't need with elephant, we have many with elephant. Camel take, camel new camel. And this is also 3 real. This is 5 real. 5. Ah, ok. Different quality. Different? Different quality. Ah, color. Quality different, different price. And this is better or that one is better? Ah, ok. This is also better. This is local one. Deci amândouă sunt mai bune. Color, have look inside also different color. Yeah, we stay 10 days in Oman. We don't rush. We just have time. 10 days here. And this, In Muscat, yeah. Bangladesh. Ah, Bangladesh. You. You? Romania. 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 Yeah. Nice to meet you. Nice to meet you. Thank you. Bye, thank you. Deci, să facem un rezumat. Yeah, Pantalonii cu cămilă sunt 3 reale, adică 45 de lei. așa. Și materialul e mai bun, zice. După care cel cu elefant e 5 reale, adică înseamnă 65 de lei, 70 de lei. Același material cu pantalonii pe care noi avem pe noi acum, pe care îi purtăm din A, serios, la Thailanda. fel? Că n-am pus mâna. E cam la fel, acolo. Wow. Și noi luăm cu 15 lei din Thailanda. 14 mă, da. Bine, nu compar, na, altă monedă, dar tot te țin de 3 spălări. Și băiatul era din Bangladesh, deci nu era localnic. Probabil că sunt mulți care sunt din alte părți. Ce ai găsit acolo? Hello. Ah, condimente. Șofran. And how much is kilo? Nu întreba de kilo, că nu aș să fac. Saffron you sell like this is gold. You sell for grams. Yeah. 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 How many gram you want? 5 gram, 10 gram, 20 gram. This is tea from... This is saffron. Ah, you do... So hot Thank water. you. You put your thermos without water before. You put like this 2 grams. Okay. More than 1 liter, 2 liter hot water and honey. You drink after 5 minutes. This is nice for tension. This is nice for aroma. More and they're coming happy. Not coming silly. They're coming happy. You know. More you're using for what? Using for risotto, for rice, for sweet, for cake. This is nice for coffee. Fantastic. This is from Iran. Iran. Best quality, number 1. 100% may give you guarantee from Iran good. Da, deci 10 real, 5 grame de șofran. Așa au zis, nu? Da, cel mai bun, nu? Cel mai scump. Da, din Iran, că era iranian. Domnul, da. Deci chiar am întâlnit numai străini, adică nu a zis nimeni până acum din ăștia cu care ai vorbit, că e unul de aici. Excuse me, Lama should be. Hello, thank you. This is Lama. Excuse me. Check only this quality. Thank you. This is Lama. I have it for different. Ce zici că e din lamă? This is Kashmir Pashmina. Așa, unde am rămas? Thank you, thank you. Era iranian și
După ce ai întrebat cât e kilo, și dai seama că habar n-avem despre șofran. Dar nu e vorba de asta, că dacă calculez, dacă întreb cât e kilogramul, îmi dau seama și cât e 100 de grame și cât e gramul. Păi da, dar cine cumpără 1 kilogram de șofran? Numai dacă ești super expert și ai lanț de restaurante 100. Am să văd care e prețul, că de-aia tot zicea că e exact ca aurul. Păi da, Și am să văd dacă e mai scump ca aurul, că așa cred că e mai scump ca și aurul. da, nu știu. Știu că și în Egipt ne ziceau că ăla din Iran e de cea mai bună calitate. Eu știam că și în Afganistan. Și în era. Afganistan, da. Doar că el fiind iranian nu putea să Da, zică putea de... să zică. Că de-aia am întrebat de unde e șofranul adus și după am întrebat de unde e el. Și ne-a dat ceva ceai de șofran era, nu? Da, dar cu miere. Nu mi se pare că Miere. avea un gust foarte diferit de orice alt ceai. Ce e aici? Wow, cum arată magazinul ăsta. Despre ce nu fotografii. Ascuze-ne. Mamă, dar cât au stat să aranjeze toate colierele alea? Uite pe aici. Ah, yeah, instance, yeah. And how much is This one? like this one? Maybe it's two. 1 real. Small bottle. How much? 1 real. 1 real. This one. Ah, okay. Ah, ok. Eating. Eating. Eating? It's for eating? Eating and burning. Ah, both. Ah, ok. Deci More poate și people mânca. this one eating. This burning, this one. Ah, this is different. This 1 real. This is different than Yes, the other one. different. Ah, okay, okay. This eating and this was called Ah, okay, okay. And it's also 1 real. this 1 real. Okay. This burning, this strong smell. Strong. This Da, de ce se mănâncă tămâia? Nu știam că se mănâncă. this joint pain, gas trouble, cholesterol. Ah, really? Ah, Ah, I didn't know that This you no can eat it. eating, no problem. This putting night 1 glass of water, putting tea, 2 piece, 3 piece, putting morning empty plate, drinking, Like a tea. drinking. Like a tea. Yes. Ah, okay. Interesting. We didn't know that. Same frankincense tea bag have this finish. Ah, okay, okay. Understand. You have also tea. Now check. No, this not. deci tocmai ai ars tămâie acolo în This one. recipientul ăla și l-a băgat sub tricou ca să verifice mirosul. Asta bine tare. Tare. Puternic. Deci Very good smell, but strong. Okay, just strong. Too strong for us. This Omani people going time good smell. Eh? Mhm. This one, this ladies, the same big size, same Ah, okay. 3 piece, 4 piece putting this bohu inside frankincense putting this stand, one stand, this cloth is putting half hour, Close. cloth half hour this using this 2 days 3 days smell no going. Ah, deci îți parfumezi hainele așa. Da, da. Da, da. Yeah, very good. Very good point. So we will take. Asta zic să luăm. Da, și să vedem dacă mai putem încerca cu miroase. We will take this one now. Okay. You have charcoal also? Huh? Charcoal. Charcoal have You have? half real. Ok. Luăm pe două, nu? Da. 4 piece 1 real. This Hold on. inside 10 piece. 10 piece. 10 piece. This 20 piece. Deci ne-am luat tămâie cu 1 real jumate? Sau 1 real? Un real jumate a fost cu cărbunele. Ah, da, ok. Deci se pune tămâia pe cărbunii
Iau niște pastile de cărbune cumva. nu Da, știu. asta era în tuburile alea ce le-ați văzut. O pun într-un vas de lut sau de Da, ceramică un arsă suport. dată cu vopsea și acolo se arată mâia peste cărbunile respectiv. Dar miroase foarte bine. Da, păi cred că e altfel de rășină, dacă ai zis, dacă am înțeles bine, nu? Arboarele Boswellia, Da, care nu se care nu găsește știu, peste tot. crece în deșert sau nu Da, știu da, sigur. zonele semiaride, cred că. No, sir, thank you. Thank No, you. it's okay. Thank you. Să fac poze cu pălările alea, toată lumea îmi cere. Da. Dar Cașmir. noi aveam suport la cazare de ars tămâie și aveam cărbuni și nu știam ce sunt. Adică nu știam, vedeam că e un cărbune, dar credeam că e cărbune parfumat și i-am dat foc acasă la cazare și nu simțeam niciun miros și nu știam de ce. Dar de fapt noi n-aveam tămâia pe care să o punem peste. Da, că acolo în cartier mi se avea bine, să punem fiecare Da. seară, în fiecare zi. E Da. cam 12 lei? Da, 12-13 lei, cam așa. Da. O pungă de nu știu câte grame, 150-200 cred că. I-am mai dat pe lângă și bucăți mai mari de tămâie, ne-a dat și recipient din ăla în care să ardem, deci era foarte de treabă omul. Da, da, era Și din era Oman. din Oman, da, se vede că e un pic diferită abordarea. O să mergem la cazare pentru că deja e târziu. Dar nu e foarte târziu, că e abia ora 6, dar sunt 7 cât e, întunecă. da. Mergem, ne plimbăm pe malul mării până acasă, vreo 3 km, pentru că acum e fain, e răcoare. Da. După care o să mai ieșim zilele viitoare să vedem și alte zone din oraș sau alte, poate chiar și niște cartiere mai puțin turistice, Turistice. adică unde fac ei cumpărăturile. Mă așteptam ca un moment să nu fie deloc turistic sau să fie turismul la început, dar mi se pare că în anumite zone, cum era partea veche a orașului, unde era Palatul Sultanului și aici la Suc, vin autocare pe bandă rulantă. Da, da, e plin de autocare, unul după altul și se vede și la trafic. Aici în zona asta tot timpul e trafic, adică se stă la rând la semafor, coadă foarte lungă și foarte multe case simt valutare. Aici n-am întrebat dacă și aici au comision, Da. dar sunt și restaurante și cafenele și foarte mulți turiști, adică la mese și în Suc acolo era plin de turiști care vizitau și ei, deci cel puțin în Muscat e multă, Activitate turistică. da. Revenim în zilele următoare.